Hei, bună, prieteni! Eu vreau să fac un video să vă arăt casa mea din jocul PGXD. Și haideți să intrăm în casă, trebuie să vă fac rupturul. Haideți să vă fac mai întâi rupturul casei pe din afară. Și pe din afară. Ea e așa nouă, roz și albastră. Intrăm și vă prezint prin casă. Și aici este camera de oaspeți. Așa arată. Simpluță. Nu, camera mea lăsăm la sfârșit. Iar aici este bucătăria. Micuță, dar compatibilă. Și aici e baia cu chestii din astea. Iar acum haideți să vă arăt camera mea. Iar aici e patul drăguț, un cubic de acesta, care chiar și este el, o chestie din aia care pui lucruri. Aici am floarea mea preferată, aici am norul meu și aici am dulapul și încă un dulap. Dacă nu știați, eu merg la școală. Îmi plac chestiile astea cu lavă foarte mult. Deci, cum e noapte și eu nu dorm, nu știu, deci aș vrea să-mi iau așa o casă din asta. Hai să vedem cum arată, căci ni se permite. Wow, am vrut și eu să-mi iau chestii din asta, foarte scump, și un televizor din asta, care este canalele, tot e prea scump. Aici e ceva, nu știu ce. Aici e bateria cu 2 frigitere. Haideți să luăm un can de apă. Am băut, super. Hai să vedem ce putem să luăm. Popcorn, care deja l-am mâncat. Și deci hamburger. Yum. Da. Și o să vă arăt cum arăt eu. Eu așa arăt și deci, haideți. Oh my god, asta e camera de jucării. Oh, ce drăguțe să dau să scambil pe la 2 milioane. Deci, aici cântă la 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 la. Deci, ok. Haideți să ieșim. Mie mi se pare că e ziua la școală, trebuie să plec. Am ajuns la orășelul unde fac eu școală, adică da, facem școală. N-ați știut, e timpul pentru școală. N-am să îmbrac forma școlară astăzi pentru că să-mi iau dulapul. Aici e dulapul meu. Nu asta, nu. Că eu era cu ceva în el. Hei, nu. Mi-a luat dulapul cineva. Nu, asta e. Asta e. Și avem dulapuri în care ne ținem cărțile, chestii din astea. Deci eu o să intru în clasă, să stau astăzi în prima bancă. Da. Hello. Hello, students. Hello, guys. Deci așteptăm să termine ora de mate.
să găsesc ceva. Nu, nu, am ieșit. Cred, nu știu, dar am ieșit, îmi pare rău pentru accidentul ăsta. Ziceam, îmi pare rău pentru accident. Nu, what? Beautiful. Și în fine eu o să plec pentru că ora s-a terminat. După care am adăugător engleza și m-am dus să-mi iau cartea. De fapt, dulapul meu e a doilea. Acesta. Dulapul meu. Nu mai atingeți. Pentru dulapul. Deci, în primul rând, acum e ora de masă la noi și eu o să învăț. Cred că nu o să mănânc, dar o să învăț la aici. Și după ce învăț, merg la mâncare. Deci, învăț niște foi goale. Deci, thank you. Și o să-mi iau un hamburger și dacă o să-mi fie sete, o să-mi iau și puțin lapte. Da, îmi este sete. O să-mi iau laptele. Ca o domnișoară la masă, la orice masă. Gata, l-am băut și, aoleu, hai că întârzi la școală să beau puțin din apă pentru că mai degrabă să mă spăl pe mâini. Gata, m-am spălat și mă să-mi iau repede cartea pentru că am întârziat și trebuie să mă pregătesc de lecție urgent. Și așa, proful încă nu este și asta e ok. Am primit 20 de bănuți, ura! Uite, profa. Hello. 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 Începem ora. No. Did you like my house? Oh my god, s-a terminat și ora, s-a terminat. Dar că avem aici un prieten. Oh, hello. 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 Oh. Deci, trebuie să-mi pun cartea înapoi de undeva. Mi-am pus-o, mă închid dulapul și mă duc acasă. Încă e dimineața, înseamnă că orele cred că o să continue, dar eu plec până acasă să mănânc ceva. Adică fiecare oră trebuie să mănânce fata asta. Adică a fost undeva mâncare, altundeva iarăși mâncare. Deci sunt murdăresc feriții și eu și puțin lapte. Deci și o înghețată. Hei, ia ești tu afară din casa mea. Ai intrat în casa mea. Trebuie să-mi pun ceva ca să nu mai intre. Deci, acum este timpul să plecăm. Și cu chestia asta, ce face? Nu e interesant. Deci, Alexandra. Nu, Alexandra noastră este cu unicorn și astăzi nu se joacă. Deci, așa, să plecăm să alergăm puțin pentru că de dimineață nu am făcut sport și haideți să facem sport. Aici ne facem educația fizică. Hello!
Thank you very much. Este 15 peste vreo 10 secunde. Să alegăm aici bulița și va trebui să ghicim din una în alta. 2, 1 și 3, 2, 1. Oh, haide. Nu, asta e greșit. Trebuie să fim atenți pentru că ne ia din puncte. Hai. Ia, am ghicit-o. Nu. Thank you. Nu, de ce? Ce nu sar? Păi, dar de ce nu sar? Nu înțeleg. Bă, să te joci cu mine? În sfârșit. În sfârșit am sărit și eu și nu. Mi sper că asta e ultima. Dar nu iese și un labirint care imediat îl ghicești. Ia, din prima l-am ghicit. Știi ce cred că o să not? Yeah. Pentru că se scurge timpul, se scurge. Yeah. Și nu. Și m-am lovit la cap. Yeah. Da, am o steacă de obicei și 100 de lei. Am 1800 de lei. Nu. Deja în vreo câteva secunde și deci în secundele astea noi plecăm afară. Să mai facem ceva. Vai, un livrător de pizza. De ce nu îmi livrează pizza? Ce am ajuns într-o... Start. Să livrăm pizza trebuie. Vai. Ce-am făcut? Nu. Eu trebuie să livrez pizza la cineva pe aici. La piciorul ăsta. Cui? Lui. Cel de sus, de acolo. Am livrat o pizza. Uite el cu pizza. Hello. Goodbye. Trebuie mai repede 3 pizza să livrez. Deci o să-mi dai și bani. Nu știu cum să mai livrez. Goodbye. Și a treia pizza repede trebuie să o livrez. Și să ne ducem acolo și să ne vând, să ne dea banii. Are you? Yes, ok. 90 de lei. Haideți să mai facem puțină pizza. Nu știu de unde am venit noi. Haideți puțină pizza să mai facem. Și după, nu știu, să haideți la cafenea sau la o fabrică, nu știu, eu vreau să fac pizza. Haideți să fac pizza, să strângem bani, să ne luăm un animaluț. Livrător de pizza. Deci, pizza. Am mâncat pizza foarte delicioasă și gustat. Ce pizza avem de livrat? Hai. Haideți că trece timpul repejor și livrăm pizza asta și încă una și după plecăm. Hi, it's you? Yes? Ok, goodbye. Și mi-a zis thank you. Uite, doamna aia așteaptă. Ăsta-i băiat. Dar așteaptă pizza îmbrăcat așa de ciudat.
acolo, aici. Mă urc sus să-i dau pizza cui? Mia? Ce? Lui. Ția? Unde, Doamne? Unde, Doamne, că nu înțeleg. Care parte deja? Lui? Dar de ce n-ai zis așa? Degeaba am pierdut timpul. Nu. 90. Gata. Am pus pe reclamă. Las priviți voi puțină reclamă. Deci, în fine, prieteni, cred că o să închid pentru că deja nu mai am ce face în vlogul acesta și o să închid. Deci,